Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine în plan personal, profesional, financiar, dar și surpriza din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem. A început citirea. Avem două arcane majore care vorbesc despre feminitate, despre mister. Ia să mai vedem. La baza pachetului avem un 3 de bâte. 3 de bâte și spânzuratul, ok, o conexiune cu zodia pești. E ca și cum pui un pas înainte dintr-un blocaj, da? E ca și cum ieși dintr-un blocaj, ieși dintr-o situație complicată, ieși dintr-o oarecare stagnare. Ce mai văd aici e un sacrificiu care începe ușor să se termine. E ca și cum începe o altă viață, te orientezi spre alte planuri, ai alte obiective, ai alte priorități. Uite, mai văd aici de asemenea și un bărbat, da, care poate să se simtă pedepsit, să se simtă atacat, să fie puțin mai egoist, mai lăsat deoparte și omul ăsta, uite, se poate gândi aici foarte serios să vină către tine, să se apropie de tine, poate chiar să finalizeze această stare de tăcere, această stare de blocaj. Poate să fie și un blocaj de comunicare. Da? Pentru tine, în plan personal, avem Luna, o legătură cu zodia pești, dar este o perioadă cu foarte mult mister pentru tine. Unii poate nu aveți o stare de spirit foarte bună, poate sunt aici anumite frici, dar fricile astea să știți că țin de necunoscut. Teama ține de necunoaștere, când nu știi pe unde calci, nu știi ce e după colț, nu știi pe ce teren te afli. Este ca o nesiguranță pe care o ai, dar pe de altă parte mai simt aici pentru unii dintre voi și un fel de agitație feminină, da? E ca și cum, nu știu, aveți stări, da? Acum râdeți, acum plângeți. Este o oarecare luptă interioară pe care o mai văd aici. Apoi avem Marea Preoteasă. Deci totuși această neliniște are totuși un rost, da? Are totuși un rost. Pentru că, uite, avem Marea Preoteasă care vine cu niște informații, și liniștește. Posibil să te afli într-un moment în care e ca și cum nu vezi lucrurile foarte clar, nu înțelegi foarte clar ce se întâmplă, nu înțelegi foarte clar cum e relația, de ce familia e așa, de ce e relația cu prietenii atât de ciudată. Și lucrurile astea, uite, se rezolvă, fără dar și poate. Pentru că, repet, Marea Preoteasă vine aici cu o informație care îți poate schimba calea, care îți poate schimba viața. Unii e posibil să visați ceva interesant sau poate într-un moment în care alegeți să stați singuri, aveți așa ca un fel de revelație. Bun, hai să vedem despre ce este vorba. Să vedem ce spune acest tarot. Doi de cupe, Luna. Deci este o oarecare confuzie aici privind o relație, ca și cum nu mai știi ce să crezi. Pentru unii simt ca un fel de dezamăgire, ca un fel de înșelăciune, da, într-o relație de cuplu sau în general, da, pe ideea de iubire. E ca și cum aici nu aveți o siguranță din partea celuilalt, din partea unei situații. Și avem totuși lumea și cu 9 de bâte. E ca și cum vă este teamă aici de o închidere. Închiderea este necesară. Închiderea aici reprezintă o etapă karmică. Deci aici probabil ați avut ceva de plătit față de omul ăsta față de voi și acum gata, finalizați povestea. Mai vreau un mesaj. 9 de monede, da? Uite, aici este clar o lipsă de încredere. O lipsă de încredere, dar văd și pe cineva care încearcă să te impresioneze, cineva care încearcă să te convingă de un anumit lucru. Pentru unii e ca și cum vi se întunecă această încredere în voi. Poate persoana asta întunecă tocmai pentru că nu vă oferă stabilitate. Hai să vedem Marea Preoteasă. Ce informații apar aici? Posibil pentru unii niște secrete care ies la suprafață. Da? Și avem așa, 4 de spade, 5 de bâte. Posibil aici să afli despre o oarecare confuzie, despre o oarecare ceartă, care fie ține de o sărbătoare,
sau care ține de o întâlnire, un weekend, o zi petrecută împreună. Mai vreau un mesaj. A sărit o carte. Ia să vedem. Și avem așa, ermitul, cu o legătură cu zodia Fecioară. Bun, aici ce văd eu, e o persoană mai izolată, e o persoană care e total ruptă de realitate, poate cineva care are niște vicii, poate cineva care într-un moment în care fie e rupt de realitate, fie e somnoros, fie a servit ceva peste măsură și nu-și dă seama ce spune. Da? Și atunci aflu informație care te liniștește. Poate e ceva legat de o vacanță, v-am zis. Mai vreau un mesaj. Steaua. Ei, apare aici o informație care te ghidează, da, în această situație întunecată, în această situație în care nu știi încotro să te îndrepți. Și avem asul de cupe, optul de cupe. Deci o veste bună, o bucurie. E o veste care, uite, te ajută să dai la spate ceva ce nu-ți mai este de folos. Uite, e că și cum tot era aici într-o situație în care tot te urmăreai cu omul ăsta, o făceai pe polițistul, da, pe polițista. Și aici e ceva care obosește la un moment dat. Na. Hai să vedem financiar sau profesional. Avem regele de monede aici. Bun. O legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Uite, din punct de vedere financiar, văd aici o conexiune cu un bărbat pe care te poți baza. Este un bărbat care știe să facă bani, care este stabil din punct de vedere material sau profesional, are o profesie sigură, este un om care știe foarte bine ce își dorește, știe foarte bine încotro se îndreaptă. De asemenea, putem să discutăm și despre cineva care, cu regele ăsta de monede aici, poate să fie ceva mai tradiționalist, da? Mai înrădăcinat în propriile convingeri. 7 de bâte, următorul mesaj. Aici, din punct de vedere profesional sau financiar, fie apare o veste care îți dă foarte mult curaj, fie e ca și cum tu ești persoana care dă startul unor situații, tu ești persoana care acționează, tu ești persoana care spune lucrurilor pe nume. Văd pe cineva care este aici ca un lider, da? O persoană care îi influențează pe ceilalți, cineva care dă exemplu, cineva care stârnește ceva. Bun, hai să vedem regele de monede. Și avem așa, regele de monede, regele de spade, ok. Mai avem și o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsători. Dragilor, aici e ca și cum ați avea treabă cu haină de stat sau pot fi doi oameni importanți cu care intrați în contact, fie doi colegi, fie doi șefi, fie unii așteptați răspunsuri din mai multe direcții. Dar văd aici foarte multă energie masculină și avem și un 10 de monede. Pajul de monede, deci e ca și cum ar fi ca un nou început din punct de vedere financiar. Hai să vedem 7 de bâte ce spune. Avem așa, regina de monede, faetonul, o legătură cu zodia rac mai avem. Ei, aici dacă ești femeie, este clar vorba despre o realizare pe care tu urmează să o ai, poate este ceva la care tu încă nu te-ai gândit, mai văd bineînțeles și o călătorie importantă către cineva sau dacă știu eu ceva, tot a stat pe loc și a stagnat, ei, acum lucrurile încep să se pună în mișcare, fără dar și poate. Și avem nebunul, uite, e ca și cum o iei de la zero sau e ca și cum ești pe un tărâm necunoscut, e ca și cum ești într-o situație cu totul și cu totul nouă. Pajul de monede. Pajul de monede, uite, care, bineînțeles, poate să reprezinte aici și niște cursuri pe care vrei să le faci sau poate chiar o legătură pe care o poți avea cu o persoană care e la început de drum. Poate e vorba de tine, dacă ești la început de drum într-o situație anume. Mai vreau un mesaj. Din nou avem nebunul. Deci este clar aici o bucurie, o eliberare. E un lucru foarte frumos care se întâmplă și care pentru tine pur și simplu pare ireal, dar pare total nebunesc.
Hai să vedem surpriza. Wow, surpriza e 10 de spade, o durere foarte mare a cuiva, dar și un final concret. Un final concret, nu știu, într-o prietenie, într-o colaborare, într-o relație, undeva. Acest sfârșit e clar că nu poate să fie evitat. Cavalerul de spade. Da? E o veste de sfârșit. Sau cineva care dă un mesaj, cineva care se apropie de tine, cineva care își dorește să fie lângă tine. Uite, poate să fie vorba despre un sfârșit foarte rapid. Dar și cineva care se simte pus la pământ și atunci acționează. Deci parcă cineva care tot încearcă să învie o situație care nu mai merge. 10 de spade, avem 3-ul de cupe. E un sfârșit care, uite, îți poate aduce bucurie. E o schimbare bruscă pe care eu o văd. Din nou avem luna. 8 de spade și are legătură, uite, cu această situație nedreaptă, cu această situație complicată, care e, repet, la limita timpului. Deci nu mai e timp aici. Nouă de bâte, puterea. O legătură cu zodia leu. Cineva care a obosit să lupte. Poate să fie și cineva care încearcă aici cu ultimele sale puteri să lupte pentru un anumit lucru. Dar uite, e vorba și de un personaj căruia îi place foarte mult, repet, să fie educat, să fie certat. Nu știu, parcă e o persoană mai complicată așa din fire. Și uite, e cineva care e și posesiv. Ia să vedem cavalerul de spade totuși, ce mesaj transmite. 3-ul de bâte, da? Deci ceva aici care se mișcă foarte rapid. 3-ul de bâte. Deci, repet, sfârșitul ăsta are legătură cu ieșirea din acest blocaj, din acest sacrificiu, din această umilință, din această situație în care cineva pur și simplu nu putea să se miște. Pajul de cupe și uite, poate să fie ceva legat de un copil sau de o persoană mai tânără. De asemenea, poate să fie ceva legat de o invitație pe care o primești. Este o invitație extraordinar de frumoasă. Mai vreau un mesaj. 7 de monede, magicianul. O legătură cu zodia Fecioară, zodia Gemeni. Poate să fie cineva care te-a pus în așteptare și care așa deodată apare din trecut ca o floricică și vrea împăcare, da? Sau vrea să reia legătura cu tine. Și un drum, deci cineva care face un drum. 3 de spade, dar uite, e cineva care a jucat la dublu sau care joacă la dublu. Nu, atenție pe așa ceva. Ia să vedem noi ce zice acest tarot în legătură cu surpriza și cu sfârșitul. Ei, sfârșitul are legătură cu un bărbat, da? Un bărbat și niște nori avem aici. Deci o problemă pe care omul ăsta o are. E o problemă care e de mult timp și care se sfârșește. Sau un bărbat care se simte pus la pământ. Am întrebat ce e cu cavalerul de spade. Posibil fie să asistați la o ceartă între două persoane, fie bărbatul ăsta să atace pe altcineva. Ancoră avem aici, deci o hotărâre. E o hotărâre care se ia foarte rapid, da? Cât ai clipi, nici nu-ți dai seama. Și avem luna. Luna care, uite, reprezintă, bineînțeles, și liniște. Luna, uite, poate să reprezinte și tăcere. Undeva la o vreme de seară, uite, omul ăsta poate să facă drum către tine sau îți poate da mesaj sau poate reacționa așa într-un mod foarte dur. Cineva, uite aici, își încearcă norocul. Da, e clar aici, deci cineva care își iese din minți.
Cineva care e pe ultima 100 de metri, dar pur și simplu și iese din minți. Nu mai poate aștepta, nu mai poate sta într-o astfel de situație. Mai vreau un mesaj. Două au ieșit. Un noroc și te dorește cineva. Deci surpriza are o legătură cu cineva care își încearcă norocul în legătură cu tine. Fie își dorește o relație de cuplu, fie o prietenie, fie își dorește să se apropie de tine. Pentru alții, în schimb, toată situația aceasta poate avea legătură și cu faptul că cineva riscă aici. Da? Cineva riscă și cunoaște pe altcineva, iese cu altcineva. Am întrebat pentru tine cum e surpriza asta de fapt. Și mi-a ieșit realizarea dorințelor. Deci pentru tine e cu bucurie, e cu realizare. Deci tu ți-ai dorit clarificarea asta. Și se întâmplă foarte curând. Și uite, avem musafiri. Deci posibil cineva care are parte de o pagubă, de o pierdere, e supărat, e bolnav, e înfrigurat și uite, vrea să vină către tine. Piedici și ceartă. Da? Doar că e și cu ceartă toată povestea asta. Și cu o ceartă. Vreau să vedem ce zic frunzele de ceai în toată povestea asta. Avem elefantul, da? O persoană familistă, o persoană cu putere, o persoană care se mișcă lent, este o persoană sigură pe ea, foarte sensibilă. Și avem așa o călătorie lungă, fizică sau mentală, e o situație care, cred eu aici, că durează de mult timp și e posibil să fie o situație care cântărește foarte mult pentru sufletul tău. Apoi avem așa, masa, avem muncă foarte grea. Da? Deci e o situație aici care te bloca pur și simplu. La baza pachetului avem butoiul, simți că ceva este închis în viața ta, poate dragostea, banii sau scopurile. Mai vreau un mesaj. Avem tigaia încinsă, acuzații, probleme. Deci cineva aici totuși acuză ceva. Cineva totuși vorbește ce nu trebuie. Dar avem și o scară, da, care vorbește despre a ajunge la succes. Bun. Mai vreau un mesaj. Pace și armonie. Și avem roata, indecizie. Ți se zice să lași lucrurile să curgă, da? Dacă e vorba de o indecizie. Poate să fie și că se întoarce roata, dar aici avem clar o cheie, deci succes la problemele tale. Și avem aici și dragoste spirituală, adevăr, puritate, sinceritate. Dar avem și un rechin, atenție cu rechinul ăsta, ai grijă la o pierdere materială sau la o problemă de sănătate. Aici poate, repet, să fie vorba și despre un personaj care reacționează foarte dur. Eu simt că are legătură și cu un blocaj pe care tu l-aveai de mult timp și care abia acum se duce. Simt nevoia să iau un mesaj, să vedem ce ți-ar spune persoana asta în legătură cu surpriza asta. Ce ți-ar zice? Opa, multe mesaje. Stați așa, că are multe să zică. Și cu siguranță le va zice direct și dur. Simt că m-ai uitat și asta doare al naibii de tare. Totuși, omul ăsta e puțin conștient și zice că nu e vina ta. El a iertat, te-a iertat, dar încă doare amintirea ta. Interesant. Am pus punct, da? Deci
un personaj care e hotărât și că cred că ar fi mai bine să păstrezi distanța. Nu-ți pot spune tot adevărul. Deci e cineva care deodată așa fuge, pleacă și aici tare bine ar fi să lași lucrurile așa. Pentru că eu simt că e ca și cum ți se deblochează enorm de multe lucruri după ce persoana asta pleacă. Acum trebuie să fiți și deschiși. Dacă nu sunteți, e complicat. Pentru că, uite, omul ăsta conștientizează, zice niciodată nu mă voi putea ierta pentru că te-am pierdut. Nici nu poate, zice că nu poate să schimbe lucrurile, cu toate că i-ar plăcea. Nu e vorba că nu poate, e vorba că nu vrea. Da? Persoana asta totuși mai vrea o șansă, dar nu vrea să schimbe nimic, dacă s-ar putea să fie lucrurile ca până acum, să se întâmple o minune. Nu-și cere iertare, uite, îi pare rău că te-a mințit, dar nici nu vrea să facă nimic. Despre asta e vorba. Na, hai să luăm, dragilor, în încheiere un mesaj din acest pachet. Avem un copil mic și o călătorie îndepărtată. Poate să fie și o persoană mai imatură din fire, o persoană de la distanță sau, pentru alții, poate să fie vorba despre o persoană nouă de la drum. Sau poate chiar o călătorie pe care persoana aceasta trebuie să o facă. Avem călătorie și o persoană militară. E ca și cum aici e hotărâtă deja o călătorie, e hotărâtă deja o plecare, ceva anume. Și uite, ce văd eu, poate sfârșitul ăsta ți aduce și o deblocare din punct de vedere financiar. Na, dragilor, acestea au fost previziunile, pentru că, uite, e ca și cum în momentul în care se deblochează toată povestea asta, mie mi-apar aici cadouri, succes în iubire, bani neașteptați, cartea căsătoriei, deci, uite, și neașteptat. E clar aici că lucrurile se deblochează deodată. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.